explorăm un loc absolut fascinant. Ne îndreptăm atenția spre Larnaca, în Cipru, unul dintre cele mai vechi orașe europene, știi? Într-adevăr, cu o istorie continuă impresionantă. Și ne concentrăm pe o bijuterie de acolo, Biserica Sfântului Lazar, Aios Lazaros. Avem la dispoziție relatări istorice, tradiții, detalii arhitecturale. O combinație bogată de surse. Exact. Și misiunea noastră e să descoperim povestea din spatele acestei biserici și legătura ei incredibile cu a doua viață a lui Lazar cel înviat de Hristos. O poveste care merge mult dincolo de ceea ce știm din Evanghelie. Corect. Majoritatea știm episodul din Ioan, Lazar din Betania, prietenul lui Isus, mort de 4 zile. Și înviat, un moment definitoriu. Dar, într-adevăr, ce s-a întâmplat după? Aici intră în scenă tradiția cipriotă. Și ce spune această tradiție? Scriptura nu ne mai zice mare lucru. Tradiția locală susține că Lazar a trebuit să fugă din Iudeea. Era în pericol. Chiar Evanghelia după Ioan sugerează asta, că arhiereii căutau să-l omoare. Pentru că învierea lui atrăgea prea multă atenție. Exact. Devenise un simbol prea puternic. Așa că, spune tradiția, a fugit și a ajuns unde? Tocmai în Cipru, în Kition. Kition fiind vechea Larnaca. Vechea Larnaca, da. Și aici ar fi început a doua sa viață. Și nu oricum. Adică? Tradiția spune că a trăit încă 30 de ani și a devenit primul episcop de Kition. Primul episcop. Și cine l-a numit? Legenda merge și mai departe. Se zice că ar fi fost hirotonit, adică sfințit episcop, chiar de sfinții apostoli Pavel și Barnaba. Chiar de ei? În timpul călătoriei lor misionare pe insulă? Așa se crede. Și asta explică un detaliu foarte interesant în biserica din Larnaca. Anume? Icoana de pe tronul episcopal, scaunul acela special, nu e Hristos, cum vezi de obicei. E chiar Sfântul Lazar. Wow, asta chiar arată cât de puternică e tradiția locală. Există și legenda aceea, puțin tristă, despre el, că nu ar mai fi zâmbit. Da. O legendă destul de melancolică. Se spune că după ce a trecut prin moarte și înviere, Lazar, nu ar mai fi zâmbit deloc în toți acei 30 de ani. Deloc? Cu o singură excepție. Una destul de profundă, aș zice. Ar fi zâmbit amar odată, văzând pe cineva furând un vas de lut. Și ce-ar fi zis? Ceva de genul. Lutul fură lutul. O perspectivă asupra efemerității, probabil, dată de experiența lui unică. Clar îți schimbă perspectiva asupra lumii așa ceva. Bun, dar hai să revenim la biserica propriu-zisă. Cum s-a ajuns la construcția ei? Această tradiție a lăsat urme fizice. Absolut. Povestea spune că locul mormântului său din Cipru s-a uitat în timp. Dar, pe la anul 890, în Larnaca, s-a descoperit un mormânt. Și avea o inscripție destul de clară. Lazar, cel mort de 4 zile, prietenul lui Hristos. Asta a fost interpretată ca fiind dovada... Al doilea mormânt. Exact. Locul unde a fost înmormântat a doua oară. Și, evident, o asemenea descoperire în Imperiul Bizantin nu putea trece neobservată. Îmi imaginez. Vestea a ajuns la Constantinopol. Păi sigur că da. Direct la împăratul Leon al VI-lea, zis cel înțelept. El a dorit moaștele pentru capitală. Și le-a luat? A organizat transferul lor, prin anii 898, poate 901, dar și aici e punctul cheie pentru biserică, ca un fel de compensație pentru Larnaca. Sau poate un gest politic. Posibil și asta, da. A finanțat construcția unei biserici mărețe chiar deasupra mormântului golit. Așa a apărut nucleul bisericii pe care o vedem azi, undeva la sfârșitul secolului IX, începutul secolului X. Deci clădirea asta impunătoare din piatră, de peste 30 de metri lungime, e un rezultat direct al intervenției imperiale bizantine. Exact. Structura de bază e bizantină, solidă, din piatră. 3 nave lungi, despărțite prin stâlpi masivi, dar apoi istoria Ciprului și-a lăsat amprenta. Cum adică? Se pare că inițial avea 3 cupole bizantine, înalte, dar au dispărut. De ce? Cu tremur. Există teorii.
Fie un cutremur, fie au fost distruse în timpul ocupației otomane, când biserica a fost, pentru o scurtă perioadă, chiar moschee. Deci reflectă și acele vremuri tulburi. Da. Apoi, în perioada dominației catolice, franco-venețiene, i s-a adăugat un pridvor deschis, pe laterală, în stil gotic, acea stoa, și turnuri clopotniță. Pare destul de nou. Este surprinzător de recent, abia din 1857. Otomanii interziseseră reconstrucția clopotnițelor la biserici, iar acesta a fost ridicat după ridicarea interdicției. O adevărată istorie stratificată. Clar, o carte de istorie în piatră. Dar interiorul, ai menționat ceva de iconostas? Ah, da. Iconostasul e ceva de vis, o capodoperă barocă. Este acel perete uriaș sculptat în lemn și pictat care separă altarul. Când a fost făcut? Sculptura principală e a unui meșter, Hatzisawa Staliadoro, între 1773 și 82. E extrem de detaliată, poleită cu aur și are peste 120 de icoane. Peste 120? Da. Din păcate a fost un incendiu mare în 1970 care l-a afectat grav. Dar din fericire a fost restaurat cu multă grijă. Și printre atâtea icoane sunt unele speciale? Păi, sunt 6 icoane mai vechi în stil bizantin care probabil au supraviețuit dintr-un iconostas anterior. Apoi, desigur, sunt icoanele cu Lazar ca episcop, scena învierii lui. Și parcă era și o icoană a Maicii Domnului faimoasă. Exact, considerată făcătoare de minuni. Și să nu uităm amvonul, locul de unde se predică, sculptat și el într-un stil rococo, destul de exuberant. Bun, și sub toată splendoarea asta ai zis că e cripta, locul mormântului original, practic. Da, da. Cobori pe niște scări destul de înguste, sub altar, și ajungi în criptă. Acolo e sarcofagul de marmură. Cel gol? Cel gol, da, pe care scrie simplu filio, adică prietenului. Dar, atenție, o descoperire importantă a avut loc în 1972. În timpul restaurării după incendiu. Exact. Într-un alt sarcofag de piatră, găsit acolo, în apropiere, s-au descoperit fragmente de oase. Și Analizele au indicat că sunt relicve umane vechi, ceea ce a confirmat cumva tradiția că nu toate moaștele lui Lazar au plecat la Constantinopol în secolul X. O parte au rămas acolo. wow! Deci legătura fizică tangibilă cu Sfântul încă există. Asta explică de ce e un loc atât de important și azi. Fără îndoială, e unul dintre cele mai mari centre de pelerinaj ortodox din Cipru. Exista chiar o tradiție veche care spunea că pelerinii spre Țara Sfântă trebuiau să treacă mai întâi pe la mormântul lui Lazar. Și credința e încă vie acolo. Foarte vie. Se vede cel mai bine în sâmbăta lui Lazar înainte de Paștele Ortodox. Atunci, icoana Sfântului e purtată într-o procesiune mare, impresionantă, pe străzile din Larnaca. Deci, ca să recapitulăm puțin, avem o biserică superbă construită pe locul unde tradiția spune că a fost al doilea mormânt al unui om înviat de Hristos. Un loc care e ca o oglindă a secolelor de istorie bizantină, catolică, otomană. Pletesc toate. Povestea din Biblie continuată de tradiția locală, parțial confirmată arheologic și totul încorporat într-un monument care spune povestea întregii insule. E o convergență lară de scriptură, legendă, istorie și piatră. Exact. Text sacru, tradiție orală, politică imperială și realitate materială, toate în același loc. Și uite, ca un ultim gând, poate pentru reflexie. Sursele noastre menționează, așa, întreagă distrugerea patrimoniului creștin în nordul ocupat al Ciprului. Faptul că noi acum vorbim despre Biserica Sfântului Lazar, supraviețuitoare și restaurată, ne amintește poate de fragilitatea acestor locuri sacre în alte părți. exact, și despre cât de importantă e conservarea istoriei și a credinței, mai ales în zonele marcate de conflict. E un subiect complex, la care merită să ne gândim.